Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, la sinteza săptămânii. O să încercăm astăzi să trecem în revistă subiectele săptămânii care tocmai se încheie și o parte din subiectele săptămânii anterioare, împreună cu domnul profesor Mihai Baciu. Bine ați venit, domnul profesor! Mulțumesc de invitație! Se întâmplă multe lucruri, acum sunt schimbări, domnule profesor, stimații noștri telespectatori știu și ei sunt la curent, află din fluxurile de știri ale televiziunilor, de știri, desigur, că se iau un fel de măsuri de austeritate. Cumva era de așteptat ca România să fie afectată de aceste crize, nu? Prin care trec de altfel toate țările Europei, nu suntem noi singuri. Și tocmai s-au concretizat niște propuneri acum, niște propuneri de recuperarea acelui deficit. Se vorbea de un deficit bugetar destul de mărișor și de, nu prea știau... De micșorare deficitului. De micșorare, da. De dispariție nu putem vorbi. Să lichida. Nu dispare niciodată. Asta mă gândesc și eu, dar să fie probabil mai mic, așa. Și tocmai s-au conturat niște măsuri, spune noi, de austeritate și nu foarte de austeritate. Asta cel puțin în teorie, dar vom vedea în practică cum va fi. Printre altele vor fi, în primul rând, se va face o curățenie, se pare, prin sectorul bugetar, pe mai multe paliere. Se vor reduce, de fapt se vor elimina posturile vacante. Sunt foarte multe posturi vacante. Acum am aflat și noi că sunt în jur de 200.000 de posturi în România care nu sunt ocupate de nimeni, dar care totuși sunt bugetate. La fiecare început de an. Sunt niște bani puși deoparte pentru ele. Da, și deci vorbim despre niște bani blocați și probabil că nu. Și ei vor să elimine aceste posturi. Asta ar fi una. După aceea vor mai au niște măsuri care vor afecta în primul rând cei cu venituri mari. Nu vor mai primi anumite stimulente, anumite vouchere de vacanță, de exemplu, cei care au venituri de salariale de peste 10.000 de ron. Și promite guvernul domnului prim-ministru Ciolacu faptul că vor face puțină curățenie prin șefime. Prin șefime aceasta din șefii instituțiilor bugetare și stafurile lor, care au salarii destul de mărișoare, destul de da, de exemplu, grăsuțe. Cei din Consiliul de Administrație nu au salarii, dar au venituri. Venituri, pe lângă salariul lui, dacă este din Consiliul de Administrație, nu știu unde, da, Consiliul de la nivelul Consiliului Județean. Exact, toate instituții au fost. Ei, are salarii, sunt, sigur, venituri, pe lângă salariul. S-ar putea să umble aici. Deci, care e întrebarea? Dar ei spun că nu numai aici umblă, deci vor desfința posturi de șef foarte multe. Eu mă întreb și eu, ca toată lumea. Noi știm că de la o vreme încoace posturile de șef, în general, sunt ocupate politic. Sunt, cumva, mai mult sau mai puțin în sinecuri politice. Și atunci mă întreb dacă vor face curățenie printre posturile, printre funcțiile astea înalte pe care tot ei le-au acordat la nivel politic. Hai să începem de jos, așa cumva. Situațiile excepționale cer măsuri excepționale. Nu e prima dată în istoria României și numai a României în care apar crize. Apar situații dificile, situația noastră acum, cel puțin din informațiile care ne se oferă. Situația României în acest moment este foarte dificilă din acest punct de vedere. Care e situația excepțională a României? Că asta nu înțeleg eu. Deficitul bugetar. Așa, și asta cum s-a făcut? Deficitul bugetar e o situație excepțională? Da, toate țările au deficituri bugetare. Da, America... dar, nu, dar e vorba de mărimea lui. La noi mărimea deficitului este foarte mare. Noi nu ne putem compara cu America. America s-ar putea să aibă un deficit mai mare ca raportat la... Da. Dar au alte mijloace, datorii, nu mai vorbesc. Datorii externe. America are 3 ioane de dolari. Dar ea tipărește dolari. E bun, noi tocmai, adică tipărnița e la noi, da? Deci avem tipărnița acolo. Deci avem, într-adevăr, o situație dificilă. Ce este interesant, după anunțarea acestor
măsuri care se vor lua prin ordonanță de urgență, după aceea se poate transforma în lege, evident. Este următorul lucru. Eu sunt neutru, nu țin cu vreun partid sau altul, de aceea n-am răspuns de câte ori mai chemat la emisiunea asta, că în general nu-mi place să subiecte politice, discut, da. Nu politice, nu prea discut chestiuni interne, că sunt destui care discute pe toate posturile, ziare. Noi ne ocupăm de ani de zile de probleme de natură, nu externe. O să discutăm și subiecte externe care ne afectează pe noi intern. Bun. Deci, dacă astăzi este vorba de chestiunea aceasta, trebuie discutată, evident. Și am văzut despre ce este vorba, mă așteptam, sigur, deficitul nostru bugetar este extrem, extrem de mare. E 10 miliarde, am înțeles, nici ce e așa? Nu, e vorba de procent. E vorba de procent. Și mai e o chestiune, să dau un exemplu. În Uniunea Europeană, media UE de colectare e mare. Din PIB e 42%. La noi 27%. Asta diferența problem. Este uriașă. 15% din... Dar, în schimb, avem un aparat de ăsta uriaș. Nu. De funcționari. Ajunge și acolo. Deci lucrurile... De asta, uitați ce vreau să spun, mi-am adus aminte. După ce au apărut aceste propuneri, ieri sau alaltă era fost... Bă, ideea era mai veche. A apărut primul ministru și a spus, face mai aia. Care au fost cei mai gălăgiuși? Cei care au îndatorat România cel mai mult, acum 2-3 ani în urmă. Cei care au făcut PNRR-ul. Care au negociat. Și au scris prostii acolo. Da. Da, deci prostii, dar oricum puteau să fie mai... Pune cuvântul patrioți, mai în ghilimele așa, știi? Putea să fie mai... Așa. Bun. Și ei fac gălării cea mai mare. Acum cer nu știu ce, demisii, chestii cu tare. Sigur că unii ori se împușc demisii în situațiile acestea. Dar acum cer demisia cei care au făcut necazul, știi? Necazul. Da, e dreptul lor, din opoziție, să ceară demisie și să facă tam-tam. Bun, eu sunt de acord, cunosc regula asta opoziției, dar de totdeauna am fost de principiu, chiar și când eram în Parlament. Băi, hai, domne, să cerem, să criticăm ceea ce este rațional și criticabil. Nu să înjurăm în principiu așa. Băi, de ăla cu toate, nu. Deci ei s-ar primi la beregata, hai să vinem guvernului acum. Nu înseamnă că guvernul acesta al Ciolacu este un guvern de... Sfinți. Sfinți sau mai ales de, mă rog... Mucenici. Mucenici mari, specialiști, nevinovați, etc. Nu. Dar situația e așa natură încât trebuie să avem o anumită înțelegere a acestor măsuri preconizate. Și sigur, cei care au sărit tare la beregata guvernului, au fost cei care nu au fost afectați cel mai tare, dar sunt sigur. E vorba de micro-întreprinderi, micro-afacerile acestea. De afaceri, da. Așa. 300.000 în sus este un procentaj de impozit, de taxe. Mai vreo 300.000, cum se cheamă, venitul sau cifra de afaceri, sunt acolo detalii. Nu putem intra în toate detaliile, pentru că trebuie să apară... Da, de sectorul privat nu se leagă. Nu... E privat. Da, păi știu, dar cu măsurile astea nu afectează sectorul privat. Da, afectează. Doar acelea cu niște taxe. Cu... Păi da, e vorba de acele taxe de care au scutiță în construcție și în IT. Nu, sigur că afectează. Da, îi afectează pe oamenii care muncesc acolo. Nu, afectează și când e vorba de taxa asta de la 5 la 9%, se revin la unii, la Horeca, nu știu unde. Ah, da, TVA-urile. TVA-urile, da. Nu, sunt afectați, sigur. Da, Horeca e afectată. Dar nu afectează atât de mult încât să lase baltă treaba și duc acasă. Din nou să ducă. Așa încât aici e problema. Problema jumătate este reală. Nemulțumirea, sigur că este într-un fel omenească, dar cealaltă jumătate este politică. Este un atac al opoziției permanent. Bun, acum numai opoziția. Aia și am văzut la atac foarte... radicali, unii reprezentanți ai IMM-urilor. E, sigur că noi doi, și nu numai noi, nu suntem chiar pricepuți în domeniu, chiar specialiști. Știm câte ce mai evident. Ne dăm seama, că, cum își dau seama toți, că lucrurile astea afectează oameni, afectează pe venituri. Și, acum depinde și de mărimea. Și, ați văzut că sunt scări de impozitare, de taxare, etc. Până și ăștia cu imobiliare sunt afectați. Nu, mă refer la imobiliare, mă refer deja au crescut cu 5% prețurile la imobiliare. Nu la asta mă refer. Mă refeream la cei care dețin.
mai multe locuințe, care vând, care chiriază, mare, care, da, chiriază. Deci aici sunt afectat, bineînțeles. Una peste alta, sigur că aceste măsuri vor duce la o îndulcire a deficitului bugetar. Suntem în pericol de a fi supuși unei amenzi. Există o regulă la Uniunii Europene și aia nu glumesc. O amendă, dacă nu ajunge la un nivel al deficitului bugetar mai jos, 0,5% din PIB amendă. Ia calculează tu să vezi. S-a nu mult tare. Da, noi am fost cu toții foarte uimiți atunci când au scos au scos așa, din senin au scos acest deficit bugetar. Nu s-a știut nimic. Ba nu, se vorbește de mult. Nu, de o lună, două, trei, nu se vorbește de mult. Nu se vorbește, nu se spune, uite că scade periculos. Nu, deodată ne-am trezit că 12 miliarde de gaură. S-a spus și până la guvernul ăsta și înainte, dar nu s-a pus pe masă, sincer, toată problema. Nu s-a scos pe masă, în mod sincer, gravitatea situației. Eu vă întreb, că v-am întrebat și la început. Credeți că vor fi reduse aceste funcții de șefi? Când... Ajungem acolo. Da. Deci, de exemplu, una din măsuri care ne mulțumește pe oamenii de afaceri, dar și de stat, întreprinderi, cum se cheamă, impozit crescut pe dividende. Știi ce sare? Păi da. Pe dividende, normal. Normal, cum să nu știu? Toată lumea are câte o firmă. Toată lumea știe ce are dividend. Impozit. Iar progresiv. Păi oricum a crescut odată, era 3% și s-a dus la 16% pentru cei care nu au salariați. Asta lucrul ăsta se întâmplă în un an de zile. Nu știu dacă ați zis, ce 16%, eu nu. Da, pe vă spun, da, pe... Dacă o spui, da. Eu mă ocup de o firmă, nu, da. Nu spun nu, pentru că nu știam. Da. Și acum, dacă iar măresc, deci, dividende, adică cei care muncesc, îi taxez tot pe ei, că... Nu? Bun, vezi că nu e chiar așa. Iată adică că le mărești taxele. Da, bun. Întotdeauna cel care are este atacat și atacat. Da, e jefuit. Ai întrebat ceva cu ce lovituri primesc ăștia bugetare de lux, să spunem așa. Da, eu mă întreb, dar ei sunt puși politic, majoritatea. Au... Stai un pic, puși politic. Asta nu înseamnă că sunt capabili puși acolo. Păi nu am zis că sunt incapabili, am spus că cum vor face lucrul ăsta, că ei au pus acum, vor să... N-au un control. Vor face. În primul rând vor desfința acele posturi libere care nu... Acest desfințare aia, da, nu va bucura pe mult pe toată lumea, să știi. Dispar niște perspective. Dispar niște sinecuri care oricând erau posibil să fie... Da, să mai scoteam un concurs, îl mai aduceam pe nepotul, pe cumătru. Nu e obligator să fie nepot. Un prieten politic sau un prieten, nu știu cum, da, cu mătru, da, mânaș, sau pur și simplu un om capabil care avea nevoie și el de... Da, nu discutăm despre situațiile în care este nevoie de oameni și îi pui acolo. Astea sunt corecte. Sunt și dintre astea. Păi zic, dar nu de astea. Noi discutăm apoi, de... Apoi, am înțeles că desfințează vreo 20 de posturi secretari de stat. De 200 sunt cam mulți, 20 puțin desfințează. Așa am citit. Păi, domnul profesor, eu cred că o să fie în rândul șefii mei, astea, cum spuneți noastră, 10 de aici, 2 de acolo, 3 de... Nu o să fie mare treabă. Pentru că eu mă gândesc la următorul lucru. Toți acești oameni care provin din partid sau cu sprijin al partidelor politice, sigur că acum ei o să ducă și o să întrebe, fraților, dar noi suntem în echipă, mă dați afară, mă lăsați fără bani, fără... Din alegerile. În alegeri. Bă, nu mai punem umărul, nu mai... Și aici este de corect, în toate țările așa. Dar... Nu, adică ești, nu stai craca de sub picioare cu povestea asta? Domnule, cred că au mai multe crești. Că e populistă, e. Dă bine la popor, adică, domnule... Au mai multe crești și atunci una poți să o tai, sau două, rămân încă vreo câteva. Nu are încotro guvernul. Trebuie să pună piciorul în prag, pentru că, ți-am spus, e momentul adevărului. Trebuie să dea deoparte criteriile politice, nu în totalitate, interesele politice și trebuie să... Sunteți convins că vor face lucrul ăsta? Că asta e problema. Sau e numai la nivel declarativ? Nu, sunt convins. Am mai făcut așa, de multe ori. Am spus că fac una și au făcut alta. La nivelul ăsta n-a fost până acum niciodată. La nivelul ăsta nu. Ai citit? Da, n-a fost. Posibil, sigur, documentul și să-l vedem. Dar știm, prevederile lui în linii mari. Acum, sigur, să vedem cum va rezista guvernul Ciolacu, în primul rând. Ciolacu, pentru că el are în spate adversari chiar în guvern. Liberale, care, ca partid liberal, trebuie să susțină libera
inițiative, nu? Trebuie să susținem afacerile și deja... Prin noi înșine. Prin noi înșine trebuie să susținem afacerile, nu? Așa, așa. Deci, sigur că are, e, acolo, chiar acolo are. Bun, l-a luat pe Boloș, ai văzut împreună și a făcut declarații. Boloș a vorbit în spiritul celor propuse de primul ministru și de echipa. Că Ciolacul n-au... La etricului primit toate măsurile astea. Da. Deci nu e obligatoriu. Dar trebuie să-l dea seama când ce mai propune, asta e calitatea unui om politic. Dacă nu are el capacitatea, nu are nimic capacitatea să știe toate problemele, să aibă capacitatea să distingă de problemele artificiale de problemele reale. Dacă Ciolacu nu va avea această capacitate, va fi înlăturat chiar de el de acolo, mai refer la liberali și tegur, opoziția care e cu ochii pe ei tot timpul. Știu că am dat după că guvernul manifestă curaj, nu știu și recunosc deschis de ce să mă dau, nu știu cum mare, curaj. Nu știu dacă aceste măsuri, unu, vor fi aplicate în totalitate, așa cum așa, doi, dacă chiar ținta propusă prin aplicarea lor va fi atinsă. Nu știu. Dar, spun, și istoria ne învață, încă o dată, situațiile excepționale cer măsuri excepționale. Problema care se pune este alta. Toate aceste măsuri, fie că sunt luate într-un singur document, fie că sunt pe documente separate, să respecte legea. Și drepturile omului. Constituția. Nu are răbdare. Constituția. Că ai văzut Curtea Constituțională. Și are dreptate. Dacă nu mai vede treburile astea, schimbă Constituția, schimbă Curtea, pune alte atribuții în Curte și gata. Dar nu mergea la Curtea fiecare zi, că nu știu ce, că nici bandit, nici cu tare, cu tare. Trebuie să schimbă Constituția. Am fost participant odată la schimbă, de Constituția schimbă o singură dată, în 2003. În 2003. Și am fost sprijinitor și în Parlament și în afară, am văzut, da, așa se face. Pe de altă parte, domnule profesor, domnul Ciolacu s-a contrazis, a emis la un moment dat deci două lucruri diferite. Cu el însuși? Nu. Prima dată, deci, în primul rând, ei susțin sus și tare că nimeni nu va fi concediat, nu vor exista concedieri, nici vorbă de așa ceva, nimic. Pe care vine domnul Ciolacu și face niște glumițe. Nu, de fapt, nu sunt glumițe, sunt glumițe așa. Aia care ce... cu calculatoarele, da, că se joacă acolo. Numai cine muncește va fi ținut în serviciu. Cei care doar care se joacă pe, sau doar stau la calculatoare, vor fi dați afară. Păi spunem că nu concediem, după aia venim și spunem că îi dăm afară pe aia care stau la calculatoare. Dar chiar și aici este o problemă, domnule profesor. Domnul Ciolacu nu cunoaște codul muncii. Pentru ca să dai un om afară pe criteriul ăsta, da, trebuie să aduci niște probe foarte serioase, chiar 8 ore să uite la calculator. Dar nu-i treaba lui Ciolacu asta, e treaba șefului de instituție. Așa, după aia trebuie să faci o comisie de disciplină, care analizează situația și pe baza celor probe, dovezi solide că omul stă și se uite la calculator tot timpul, ia o măsură. Dar știți ce măsură ia? Îi dă un avertisment. Fii atent. Mănânci timpul degeaba. Da. Toți știm treburile astea. Ciolacu a formulat un principiu general. Domnule, cei care stau degeaba sau care nu-și fac datoria să poată fie. Da. Nu înseamnă că chiar de acum face, dă cu măturoiul și îi dă pe toți. Dar principiul este corect. Pentru că sunt în instituții, și mai sus, și mai jos, oameni inutili, care nu fac treabă pe măsura răzbrăză. Cum? Cum o să fac asta? Păi, dar nu-i treaba noastră asta. Asta nu-i treaba noastră. Da. El a formulat principiul care e principiul corect. Domnule, dacă omul ăla... Păi nu vrea să vină celălalt acum să spun asta, nu asta dacă tai frunzul, să fac orice. Dacă tai frunzul la câini, este normal. Ori să-l dau afară, ori să-i dau o slujbă mai așa, mai plată, mai mică, nu știu ce. Deci principiul pe care la firme este corect. În ce măsură va putea să-l pun în aplicare, este cu totul altul în care depește. Deci discutăm degeaba. Sau cum să spun, nu convorbim discuții. Nu, nu are. Sigur că. Nu, într-un fel, a deschis o portiță spre ceva spre care, pe care, o poartă pe care o închisese, spunând că nimeni nu va fi concediat. Acum vine nu, și... Nu, probabil că spune că nimeni va fi concediat pe degeaba, așa, știi? Arbitrat. Da. Arbitrat. Mai desfințat cu o școală de arte, ăștia nu contează, la asta nu mai e. Da, n-au ce să desfințeze. O să comaseze niște mai instituții comasează, și da. Mai dispar niște tot felul. Mai sunt probleme, că sunt cât lumea. Da, dar totuși asta ar trebui totuși să... Îți facă propunere. Da. Și dacă vreau promisiune, deși am evitat aproape tot timpul să vin la emisiunea asta cu politică internă,
când vor apărea documentele, să le citim. Complete. Păi au apărut, sunt prin niște ziare, dar nu le putem citi, că nu avem timp. Am fost plecat, da. Am lămurit, da. Am uitat, te simți. O să vedem, măsuri de austeritate și cu asta. Acum aș vrea să discutăm un subiect foarte, foarte actual și destul de recent. E vorba despre o plângere pe care a făcut-o în alta curte de casație justiție la CCR, nu? La Curtea Constituțională, o plângere privind pensiile speciale. Și CCR-ul, după am aflat chiar ieri, Curtea Constituțională a dat o rezoluție. Am văzut că astăzi domnul premier, la rândul său, spune că va fi anunțat că săptămâna viitoare va fi convocat Parlamentul în sesiune extraordinară pentru a reface această lege. E obligat să fac asta. Păi nu, eu știu cazuri de 10 ani de zile în care Curtea Constituțională a dat o soluție care trebuia 45 de zile și 5 ziua de azi. Da, dar era o chestie mai mărunte. Acum e în alta curte făcut. Am văzut, n-am văzut textul întregimii, că încă nu știu dacă a apărut. N-am avut timp, că am fost plecat. Dar știu de ce este vorba. Și am văzut atacurile violente la adresa Curții Constituționale. Cine atacă? Am văzut destul la televizor, politicieni sau cine? Fel de fel. Și la seara cu tare și din ăștia patrioți, apărători ai, nu știu, cu tare. Apărători ai patrioți. Dar problema este următoarea. Sunt câteva chestiuni acolo. Nu-i vorba din pensii. Bine, pensii serviciu. Asta e terminul legal, pensii serviciu, nu pensii speciale. Pensii serviciu. Cunoscute generic de pensii speciale. Nu, cunoscut popular. Asta ar răspândit înșel. Da. E greu să dai deoparte terminul ăsta. Da. Ca și la foști parlamentari. Pensii speciale, nu, era indemnizat. Da, e un termen convenabil ca să poată folosit la un moment dat în scopuri populiste, da, de lege. Da. Bun. Da. Și atacul la adresa Curții Constituționale. Dom'le, spunem așa, poate că, din punct de vedere moral, să zicem așa, din punct de vedere al situației economice a țării, poate că ar fi corect să fie desfințate treburile astea. Dar Curtea Constituțională nu este o instituție care să abordeze punct de vedere moral o chestiune. Și din punct de vedere constituțional. Ori Constituția spune clar, îți dau un singur exemplu. Sunt mai multe, dar dau un singur exemplu. Da, am aici. Da, îți vine pregătit. Nu. O știu de alte zile, da? Da? Pentru că tot așa... A, Constituția, da. Fac și-o ca Băsescu. El știa, dar o scotea ca... A, am văzut, da. Așa. Păi, ce spune aici? Aliniatul 2, articolul 15, din titlul 2. Drepturile, libertățile și datoriile fundamentale. Păi, ce spune aici? Legea dispune numai pentru viitor. Bate numai înainte. Cu excepția legii penale sau contravenționale mai favorabile. Deci, dacă aceste, le spune pensii speciale, pensii serviciu, alea aflate în plată, eu nu mă refer că pensii sunt numai cele aflate în plată, n-ai cum să le desfințezi. Sau să mai iei și banii retroactiv, cum spun unii. Nu, nici asta. Deci nu poți desfințezi, nici să iei banii noi. Dar totuși în România se poate orice. Dar poate, nu e chiar orice. Dar se poate, de exemplu, se poate umbla la statutul magistraților, etc. Și din punct de vedere al pensiilor, și din punct de vedere al cine are curajul să facă asta? O să fie, pentru că, na, stai un pic, că nu e respinsă în totalitate legea. Nu. Pe problema pensiilor de speciale, sau mă rog, pensii serviciu, că Curtea Constituțională folosește terminul legal, pensii ăsta... Da. Așa. Toate țările din Europa au pensii, deci, dar nu sunt pensii, sunt indemnizații. Unele au mai multe ca noi. Unele au multe, alte mai puțin, numai Suedia e singură care nu are deloc. Da, Suedia e excepție, nu vezi, dau foc la... Da, la... la coranuri. N-au timp de pensii. Deci, nu e vorba numai de aceste pensii de speciale. E vorba și de impozitare. E vorba și de ieșire la pensii. La anumite vârste s-a prelungit. Bun, chestiunea e dulce pentru ei. Dar în orice caz, după 5 ani începe creșterea vârstei pensionare la magistrați, care acum e 50 de ani. Se duce mult. Până 2030. Dar și în Anglia tot așa e, de exemplu, tot 50 de ani? Nu știu, nu cred. Nu cred. Englezii știu că au judecători în vârstă și americani.
Dacă te uiți la judecătorii federali... Toți au peste 60 de ani. Dacă te uiți la judecătorii federali americani, da, pensionari de mult, dar ei sunt în funcție. La noi vezi numai tineret acum, deci, pentru că dacă... Deci curtea... Deci când curtea, se maturizează, ies la pensie. Deci curtea judecă din punct de vedere legal, al legii, al Constituției, nu moral. Nu că, domnule, ce e rău după obraz. De acest punct de vedere, părerea mea, pensiile de serviciu, numite ale indemnizații de serviciu. Mă, nu, lasă. A, pensiile. Pensiile de serviciu. Astea n-ai cum să le echilichezi, care sunt, dacă e pensii de serviciu. Păi toată lumea are pensii de serviciu. Nu, nu, nu. Lumea când iese la pensie, nu iese după serviciu. Stai, când iese la pensie. Da. Dar ei vor umbla și am discutat, că nu știu când mai de mult, și cu niște amici, fost studenți ai mei, care știu că tot, magistrat, știu ce e vorba. Mai bine ca noi. Da. Da. Ei noi ne așa, ascundem după... Da, se vor umbla. Pentru că ei n-au avut contribuții până în 2000 și vor să calculeze partea de contributivitate, necontributivitate ale magistraților. Cum magistrații nu au contribuit? N-au avut contribuții. Mi-a spus magistrat, n-am știut nici eu. N-au avut contribuții. E o noutate asta pentru mine. Da, dar nici chiar n-am știut. Da, nici parlamentari n-au avut contribuții până la anul 2000, dar aveau o indemnizație nimic. 3.000 de lei, cum e acum. Iar ăștia de acum au 12-14.000 plus. Dar eu, din câte știu, există un fond, se cheamă Opsnaj. Așa se cheamă. Opsnaj, care de fapt e o casă de pensie a celor din justiție. Au o casă separată de pensie. Nu e cu casa de pensie asta a noastră, a tuturor. Nu, aia sunt avocați, probabil. Nu. Avocați o casă. Opsnaj, ca... de ce justiție e? Da, dar de la buget din bani. La avocat, nu. La avocați, la avocați. Nu, dar nu vorbesc despre avocați. Opsnajul este o casă de asigurări, știu asta. Deci, probabil că acolo se varsă, da, banii pentru judecători și acolo primesc. Nu știu, nu pot spune sigur. Dar e din buget ăsta. E din bugetul statului. Pensiile forțelor magistrați sunt din bugetul statului. Dar nu din ceea ce contribuie ceilalți la pensie? Sau cum? E din fondul de pensie total de acolo? Nu știu asta. Păi aici se încurcă, toți se încurcă. E ufla de aflat. Dar în momentul ce am spus că e din buget, înseamnă că e din, cum se cheamă? Da, pentru că tuturor. Contribuțiile tot la buget. E din cazanul tuturor. Da. E din cazanul tuturor. Așa că, încă o dată, nu pot să fie desfințate, anulate, pensiile celor care au ieșit deja. Că le au. După aceea, spune aceasta, și a spus și Marian Enache, n-am apucat, că vorbim mai mult, are un text mai lung, l-am pe... Bun, da, știu. Am văzut, da. Acolo o să fie schimbări. Iar Parlamentul ce va face? Va lua în discuție din nou legea și va pune în acord legea cu observații care sunt obligatorii ale curții condiționale. Să așteptăm, nu așteptăm mult. La începutul lui e... Da. Bun, dar să zicem că se elimină pensiile astea speciale, are judecătorul, spune. Dar ei nu mai primesc pensie sau cum? Adică ei din ce trebuie? În viitor? Da. Cum? Cum să primească pensii? Păi vor avea salariile din salariile astea, parte de contribuții, de contribuții, se calculează pensii. A, să le dea în funcție de contributivitate. Asta ar fi ideea. Da. Și probabil că va fi și un plus ceva. Dar oricum la ei salariile sunt mari. Salariile sunt mari. Numai că acum, în mod... Sunt foarte mari. Acum, nu. Acum sunt foarte mari. Mari vor rămâne. Problema este că acum pensiile sunt mai mari decât salariile. Pentru că este o prevedere pusă... Asta e într-adevăr pusă, da, ceva... Da, pusă în funcțiune, o prevedere pusă în practică de câțiva ani în urmă, care spune așa, pensia magistratului care iese la pensie se calculează așa. În funcție de ultimul salariu sau? Ultimul salariu care are, plus sporurile din ultimele luni. Și adunau sporul peste sporul și așa mare. Da. Deci de ce aveau 20 sau 20? Astea rămân, n-ai cum să le iei. Dar, mai încolo, ei sunt mulți. Prodezibit de forțe parlamentare care aveau indemnizații mult mai mici, un sfert din astea și mult mai puțini. Dar totuși, pe foști parlamentari au pus tunurile. Deci deja am înțeles că le iau pensiile. Le-au luat. Da, dar o să fie, probabil. Asta zice că ei nu se mai pot apăra, adică nu mai sunt scoși din circuit, din sistem. Un judecător, dacă ies din sistem, vine altul în loc. Da. Dar un parlamentar și la pensie, dacă moare, și vine altul în loc să iei pensia. Nu, și tot scăde. Foști parlamentari, mă refer la cei trecuți de la pensie. Că nu toți foști parlamentari pensionari.
Sunt oameni de 40 de ani care au avut un mandat 2 și nu este. Dar nu e pensionară. Da, în opinia noastră asta este o discuție normală într-o țară normală. Deci subliniez din nou ce am spus mai înainte, că dacă cine se documentează și vrea să fie informat, observă că în toate țările există indemnizații de acestea speciale pentru o anumită categorie de funcționari. Tu pui o întrebare oricum hazoasă, știi? Păi, suntem într-o situație hazoasă. Dacă aceste discuții sunt normale, uite la televiziunile noastre. Încearcă și o distinție între ce e normal și anormal și ce se discută acolo. Deci pe această distinție. Așa că nu. Unele uite, de exemplu, acum. Dar eu nu mă refer la televiziune, mă refer la autorități, la cei care decidă. Dar acolo se discută. Despre autorități, tot vin și autorități discută. Eu ți-am spus unde găsim discuții. În presă, dar acolo sunt discuțiile. Le vedem. Nu vedem discuții din spatele ușor închise. Ei, și acum, sigur, punem problema. Domnul, dacă ați discuții normale. Puteți normale. Deci, o țară normală nu sunt normale. Deci nu suntem o țară normală. Eu n-am auzit să discutăm în Franța, în Germania, în Olanda, în Spania. Hai să le tăiem pensiile, la ăștia să luăm pensiile atâta timp și să o chitrească așa în felul ăsta. Sunt și acolo. N-am auzit niciodată. Sunt și acolo fel de fel. Dar de asta n-am auzit. Să ia pensiile la oameni. Păi da, nu le ia. Eu de curiozitate m-am documentat și am căutat să văd. Mi se pare că nu știu nici țară în Franța în care s-au micșorat pensiile la nu știu ce categorii. Dar ca să le ia, să le știu, nu. Deci, păi de asta spun. Turcia. Cum să iei la niște în Turcia, oameni? În Turcia, de exemplu, foști parlamentari își păstrează și titlul de deputat. Exact. Bașca, mă rog, așa mai departe. Hai să discutăm. Bun, foști parlamentari fac în instanță. Atacă în instanță, cred că a trecut. Pentru că în momentul în care curtea spune, domne, pensiile de serviciu ale magistraților care sunt deja în plată nu pot fi așa, nici la parlamentar trebuie aplicat acest principiu. Dar Constituția spune, doar a citit mai înainte. Spune asta. Nu poți să bată în urmă cu o lege. Ei, au bătut urmă prima lege din 21 cu pensii parlamentare, păi, mă rog, indemnizațiile, și-au pierdut la curte. Ei vor pierde și acum, probabil, nu știu, o să vedem. Deci, până la urmă, eu ce zic, ori sunt neserioși, ori e un joc special ca să fie chestie populistă, adică să dea bine. Uite, vezi ăștia la vot. Sigur că nu putem exclude nici această bănuială, dar probabilitatea e mică. Este adevărat că, de exemplu, cei de la USR, care sunt vocali tare, când conduceau, nu erau așa vocali tare, au spus, o să fie în timpul dezbaterii pe legea care desfințează două articole din statutul parlamentar, statutul deputat de senator, care prevedea chestia asta, spune așa, legea e făcută în așa fel încât se poate fi, respins de curte. Așa au acuzat ei. Da. USR-ul propuse și un proiect de lege de sfințare. Nu-l cunosc, nu l-am văzut. Dar asta mai de mult. Cine știe ce prevedeau ăștia? Că ei sunt revoluționari mari, ce mai dor acolo. Robespierre. Păi s-ar putea la anul, poftim, dacă câștiga legele, nimeni nu-i împiedică. Împreună cu Aur, alți savanți peste tot. De ce spuneți că sunt Aur savanți? Mi se pare că sunt fotbaliști mai mult sau suporteri. Sunt chipițe? Da. Nu, hai să vezi că o să înceapă, nu să avanți, dar o să înceapă să îngrămădească în Aur și timp mai de calitate care îi miroasă și ei acolo. Păi da, nu? Cum spunea Caragiale, un ce profit? Că o să câștigi și eu am citit astăzi în ziar că domnul Claudiu Târziu, care e la Aur, a spus că dacă ei ajung la guvernare, vor da afară 300.000 de oameni în servicii. Da, ce întâmplă? Ce-l costă? Nu din servicii, din slujbe. Dacă se iau de servicii, pleacă și ei primi plecare, și eu zic la fel. Da. Nu, chestiunea este că declarații electorale se pot face. Dar mi se pare... Băsescu, când eram împreună acolo în București, că dacă ia el președinția înalță în piața Victoriei, nu știu câte țepe, da. Capitimul la țepe să tragă fel de hoți. Hoții ecologici. Da. Păi aia au ținut. Dar să afirm că dai oameni afară, mie nu mi se pare o neghiobie electorală, adică da, să afirme așa ceva. Dar nu e adevărat. Tu nu vezi că cum cer unii, mai ales ăștia fără capăt, fără căpătâi, nu vezi că cer, dau cu tare. Talpa satului, cum se zice. Talpa, da. Ăștia, cum se cheamă,
Întreținut social, cum zic. Da, da, asistat social. Da, băi, eu ți-am spus o chestie, dar bine, nu trebuia să fiu prea deștept ca să fiu treaba asta. Și spun și acum, dacă ar propune parlament sau altceva, care ar drept să propună o lege în care să întrebi, nu, un referendum, un referendum. Da. În care să fie întrebat populația, sunteți de acord de simțăm toate taxele și impozitele? Și procentaj pentru că ar fi da. Foarte mic. Cum e? Ar fi de acord, băi, populația mea? Aproape 100%. Am înțeles, nu, să spune. Da. Da, cum să nu? Păi da, capra altuia. Să dăm în ei. Da, să-i dăm jos, cu dare, pentru că, domnule, nu mult să înțeleg aceste chestii elementare. Cu un stat, nu poate rezista deloc. Fără taxe, impozite și așa mai departe. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Până și tribul, trebuia duc la șeful de trib, el trebuia să ai multe oi sau capră în plus, dacă nu, te dădea afară din trib. Nu se poate fără. Trebuia să te duci cu mielul, nu? Mielul, oaia, ce creșteau ei? Camila, acolo. Da, domnule profesor, să discutăm acum, mai avem timp, și vreau să discutăm, noastră, sunteți specialist în externe, în analize de astea, de politică externă. Dar asta are legătură și cu, directă, cu țara noastră. Vorbim despre recentele bombardamente ale Rusiei asupra infrastructurii portoare din Ismail. E aproape în, în România. E aproape din noi. Următoarea emisiune de chestii externe. Ba, dar nu, discutăm despre România acum, despre noi. Pentru că... Ismail nu e în România. Nu, dar acum discutăm că Ministerul Apărării Naționale al nostru a condamnat ferm atacul Rusiei asupra acestei infrastructuri portoare și precizează că nu au fost identificate amenințări militare directe la adresa securității României. Da. Deci e vorba de securitatea României. Da, bineînțeles. Și a Poloniei, din țările balți nu mai vorbesc. Nu, nu, deocamdată bombardamentul e aici la 10 km de România. Da, la Ismail. Ismailul este un termen, un denumire turcească, acolo a fost teritoriul turcesc multă vreme. Bugeacu. Noi suntem în pericol sau nu suntem? Ei spun că nu. Noastră ce credeți? Ministerul spune că nu, deocamdată nu. Deocamdată. Eu sunt mai optimist, pe de o parte. Pe de altă parte... Mi se pare că rușii au foarte mult tupeu. Dacă nu aveau tupeu, nu atacau ca tâmpiții Ucraina. Pe de altă parte, sigur, eu sunt optimist. Pe de altă parte, chiar dacă aș fi mai puțin optimist, nu am obiceiul să bag spaima la oameni. Și să spun la români, acum la cei care ne ascultă, băi, fiți atenți că e vai și-ar mar. Gata, acum își dau peste noi 10 km, un nimic și... De al doilea bombardament, a mai fost unul asupra portului ăla. La Reni, da, tot acolo. Adică ei bombardează lângă, la un metru de granița României. Adică... Spune de ce. Marea ruptură care a avut loc acum luna trecută, în iulie, jumătatea lui 17 iulie, a fost ieșirea Rusiei din acordul cu cereale. Bun, dar n-a ieșit pur și simplu rușii în acordul cu cereale. Au mers mult mai departe și o să spun cum. Unu. S-au adresat țărilor ăștia care au nevoie cereale ca de aer, din Africa, din Orientul Mijlociu. Pe africani i-ai chemat la Peterburg, știi? Acum, astea sunt lucruri, dar o să le discutăm în emisiunea pe vă întreb despre România, dacă sunteți la un pericol. Băi, aia da. Asta e întrebarea. Deci a chemat pe africani și le-a spus, vă dăm noi cu tare, vă dăm cereale, nu știu ce, vă dăm cu tare. Și atunci ce fac rușii? Merg mai departe. Distrug toată infrastructura portoară a Ucrainei, de unde ar putea să exporte cereale. Că de la Reni și la Ismail, pe Dunăre, pe apele teritoriale României, spre Istanbul, puteau să și chiar au exportat. Da, da. Ai înțeles? Aici e chestiunea. Păi știu, dar ei nu vor să lovească în România. Ei lovesc în Ucraina, în structura portoară lor, mă rog, infrastructura, au lovit și că erau niște muniții acolo occidentale, niște depozite, nu știu ce, mai multe. Dar au distrus vreo 4.000 de tone de grâu dintr-o dată. Deci asta a fost chestiunea. Acum, în ce privește întrebarea ta, cât de periculos pe România? Ca și până acum, că în fond ce era cei 10 km, cei 50 sau 60 cu mijloacele de acum. În Polonia, acum câteva luni, au fost niște resturi de rachetă, dar știi. Da. Au făcut scandal, nu știu, iubea spirituri, dar Biden atunci mai cam ca tot stați, așteptăm. Și până la urmă s-a dovedit că erau niște
bucăți dintr-o rachetă, antirachetă, antirachetă, Ucraina. Păi n-au vrut rog. Deci eu aș spune că nu. Nu suntem în pericol, pentru că, sau dacă suntem în pericol, suntem de la început. Nu apropierea asta ți-a în pericol. Pericol a început război atunci. Pericol, știi când suntem în pericol? Dacă Rusia ar ocupa Ucraina. Dacă Rusia ar ocupa Ucraina și ne-am trezit cu ei, cu frontieră, grație comună, lungă. Știi că sus avem... Da. Aici e mic, puțin. Dar sus avem frontieră sute de kilometri. Sute de kilometri. Din nordul Moldovei până în Ungaria. Da, am înțeles. Bun. Câteva, eu știu, opinii în legătură cu acest scandal a zilor groazei. Președinte Klaus Iohannis a catalogat acest scandal al zilelor groazei drept o rușine națională. Și, da. Sigur, s-au luat niște măsuri, s-au făcut controle peste controle, dar eu mi-am pus tot timpul întrebarea cum Dumnezeu s-a întâmplat acest lucru, că nu-i de azi, de ieri, ce se întâmplă în zilele. Sub nasul autorităților, nu au fost contra oameni care au controlat acolo. Și aici este un element de propagandă și de exagerare. Am urmărit și eu. În acest moment nu mă urmăresc, m-am săturat. Vreau să pun paranteză. Propagandă pentru ce? Cine are interes? O paranteză mică fac. Am fost câteva și încă mă duc, am niște cunoștințe în azilor din astea. N-am văzut nimic de groază acolo, din potrivă. Poate, bine, acolo voluntar a fost altfel. Acum ei găsesc, dacă se duc într-un azil și găsesc un bolnav izolat undeva, cu toate, gata, tot azilul e groază, nu știu ce, cred că se exagerează. Pe de altă parte, trebuie fără îndoială. E o reacție firească. La... Trebuie fără îndoială. Luată. Când te frici, cum e aia? Și da. Așa sufli și neaur. Sufli neaur. În ciorba. În ciorba. Sau în borș, cum spunem noi. Pe de altă parte, problema, sigur, ca problemă omenească, medicală, politică, zic cum vrei, este o problemă reală, autentică. Nu știu dacă a fost chiar bine să facem atât tâmbălău, că ne-am făcut de râsul... N-a făcut nimeni niciun tâmbălău. Acolo l-au intrat de cotul, au intrat mascați, e vorba de justiție acolo, cine a făcut tâmbălău. Dar intri mascați... Trebuia ce să facem, să... Mascați, stai un pic. Mascați intri peste undeva unde sunt periculoși aia. Interlopi, drogați cu arme, mai știu ce. Nu, așa intri, sunt procedurile. Intri cu mascați peste... Așa sunt procedurile justiției. De ce? Da. De ce indic mascați? Așa sunt procedurile, nu știu. Deci oamenii de căzut și pentru niște femei care asta trebuie, sunt la nivel, au niște proceduri la nivel de minister, da, de mă, că le știi pe toate. Parchet. Eu, bun, probabil că ai dreptate, dar eu mă îndoiesc, adică eu pun o întrebare. Păi, de ce indic cu mascați și nu a rămas până în dinți? Dacă așa e procedura, domnul profesor. De unde știi? Cum de unde știu? Știu pentru că m-am informat. Așa sunt procedurile. Da, ia ca... Când se face o descindere, se merge cu mascați. Când se face o descindere, o percheziție, ce vreți noastră. Așa se face. Așa, se duc, este echipa de intervenție, sunt toți mascați. Și sunt niște, mi se pare foarte normal, în toate țările este eu așa. Zic, pentru că oamenii ăia trebuie protejați care intervin. Eu zic că din punct de vedere mediatic s-a exagerat problema reală. Dar nu la dimensiune cataclismice pe care zbiară ăștia și urlă ăștia la anumite posturi. Exagerat n-ați cred acum. Nu urlă nimeni și nu nimic. Ei, nu. Pur și simplu se scrie ce s-a întâmplat acolo. Asta se întâmplă. La televizor, la tribunal. O, dar oamenii dezbat, analizează cum facem și noi aici. Adică, și mie mi se pare, și lor li se pare monstruos ce s-a descoperit acolo și ce că doar cei care au trimis, cei care au trimis informațiile astea sunt cei de la procuratură. Până la urmă trebuie să mă scoți pe mine ca aș fi de parte celor care ne înroșesc. A, nici vorbă, nu, e opinia noastră. Deci, opinia noastră, vi s-a părut noastră că s-a făcut mult zgomot. Au mult. Opinia mea este că e bine că s-a făcut mult zgomot. Puteau autoritățile foarte bine să le dori de treaba, nu le ascuns. Dar nu chiar să scoată pe tarabă toate astea. Dar se poate, dar suntem într-o țară democratică, liberă cu libertatea cuvânt și libertatea presiei. Dacă acolo ei se duc, scriu ce văd, nu poate nimeni să-i cenzureze, să-i oprească. Eu nu spun că nu e așa, dar știu din alte experiențe istorice că libertatea cuvântului nu înseamnă dezmăț cuvântului. Pentru că, uite, acum toată lumea crede că în România, și inclusiv în România, la fiecare doi pași este câte un azil în care mor pe capete și stau în mizerie cu tare bătrâni norociți, etc. Eu am fost iași la mai multe.
Am fost coleg de catedră. Astea sunt efectele... Condiții foarte bune și nu sunt efecte colaterale. Mai mult. Deci nu ați credeți că ar trebui să nu se afle nimic, să nu se scrie nimic, să nu, se, discute, să nu se discute despre asta? Da, ai înțeles tot, bă. Bravo, ai înțeles tot. Păi asta, ca să se întâmple ce spuneți noastră, nu mai fie zgomot și așa, asta trebuia să întâmple. Da, ai înțeles tot. Trebuia lumea să vorbească pe la colțuri. Nu, să... domnule, pe la colțuri cum vorbesc? Dar unele din cei spun chiar că de la colțuri. A, că unii comentatori sunt mai vehemenți, să nu știu, asta e, da. Fiecare om își exprimă, acum, după temperamentul lui, își exprimă. Nu am spus că e, da, că e rău să fie atitudine, pentru că se vor îmbolnăți, probabil, condiții în aceste ecutare, vor plăti unii, dar să fie vinovați autentici. Păi nu mai vinovați. Unii care n-aveau legătură cu aia. Păi nu, dar am înțeles că se iau probe, deci merg de parchet acolo. Să plătească, să răspundă cei care, într-adevăr... Nu cred că pentru un gândac o să-i bagi la pușcărie. Nu, nu mă refer la asta. Oameni care au niște funcții, dar care nu au nicio treabă cu chestiile astea. Nu era răspunderea lor. Deci să plătească ei. Și-au dat și doi de ministri. Uneori, de... nu. Uneori există, ca și în război, victime colaterale. Nu vreau victime colaterale la această chestiune. Dom'le, să spune că există un primar pe un oraș mai mare. Nu poate să știe el chiar toate astea. Păi uitați, cel mai bun de exemplu pentru ceea ce spuneți a fost ce s-a întâmplat cu piedone la București, cu acel colectiv. A avut foc. Toți acum la jur piedone, cu vai, făcut ai drept, deși ai dat drumul. Dar am întâlnit foarte mulți oameni care îl condamnă piedone și sunt foarte supărați că s-a întors. Da, că i-au dat drumul și nu numai, dacă s-a întors din nou la primărie. Aia asta nu știu. Nu, așa e legea. Păi știu că așa e legea. Dar mulți oameni pe care am vorbit, eu sunt foarte supărați că îl consideră un criminal pe piedone. Da, domnule, și eu ce sunt de acord cu ei? Păi nu, deci asta pe piedone era primarul și acum este primarul unui sector foarte mare, un sector al Bucureștiului cât e așa, ca populație. Da. Așa. Nu putea el, domnule, să știe tot că n-avea voia pentru incendiu, nu știu ce aprobări. Păi ăsta a fost un subiect de mare, mare dezbinare națională, dacă da, băi, pot unii, unii spuneau că e vinovat. Pot a plecat de la guvern, mă rog, și-a dat demisia din guvern și-a schimbat guvernul, dar trebuie ce se... Mă întreb și eu chiar, Ponta, ce treabă avem? Da, și spune și Ponta acum. Și eu m-am grăbit atunci când m-am luat după nu știu ce și am fost sincer, m-am plecat. Dar dacă privim cu atenție și analizăm cu obiectivitate, cu cap, nu cu așa, nu văd ce vină am avut eu că undeva într-un club anonim... Domnul profesor, aici scuzați-mă, dar și factorii de decizie, mă refer la declarațiile pe care le-au făcut atunci mulți șefi de state și de guverne, da? De state sau mai puțin state, au inflamat mulțimea, dacă vă amintiți. Păi tot asta au făcut. Tot opoziția, măi. Și care e opoziția mea. E sigur că e înflamat mulțimea. Da. Că evenimentul n-a fost oarecare. A fost un eveniment tragic, evident. Au murit vreo 60 ceva de oameni, pare mi se, atunci. Sigur că n-a fost oarecare. Da. Cum a fost Bataclanul la Paris, au fost 150, știu cât, atentatul ăla, ți-am înțeles? Da, și acolo trebuia să-l dea afară pe primarul Parisului, că... Bine, bine. Păi da, mă întreb și eu că... Acolo, stai, că acolo nici a fost întâmplare. Acolo a fost atac terorist. Terorist, da. Și atunci... Păi nu, că primarul trebuia să aibă grijă ca teroriștii aia să... De ce spun? Trebuia dat afară primarul Parisului, da. El trebuia să aibă teroriști în evidență. Dar, din păcate, asistăm la astfel de, nu știu cum să le zic, deraieri sociale ale oamenilor, chiar care, ale judecății și oamenilor. Și comportamentale, dar și lingvistice. Da. Și se iau unii după alții, se creează această psihoză de masă care spune, da, să-l punem la zi și să-l împușcăm. Da, de fapt. Da. Iisus a avut acel răspuns care a străbătut secolele. L-au întrebat să ispitească niște... Învățați. Și uite, femeia asta e păcătoasă. Da, cu tare. Cine n-a... S-o bate, piatra, nu? S-o bate, dacă e lapidare, era o pedeapsă obișnuită la evrei. Da. Cum era crucificarea la romani, știi? Da. S-o da. Bate cu piatra, s-o lapidăm. Și Iisus zice, și ce zici? Întreabă aia. Iisus spune, cel care simte fără pată, să ridice primul piatra. Da. Păi, n-am mai ridicat din piatra. Exact așa trebuie și noi. Care deau și hau și dau un roșu, atacă și distrug și amenință și cu tare. Mulțumesc, domnule profesor, am ajuns la finalul emisiunii. Mulțumim foarte mult și telespectatorilor pentru faptul că ne-au urmărit. Îi invităm să urmărească și emisiunea noastră de politică externă. Noi rămânem cu noi aici să o facem.
Și le dorim telespectatorilor noștri un weekend plăcut și liniștit. La revedere!